întorc imediat, doar o idee genială și v-am dat peste cap. A început ca o glumă, dar acum nu e bună. Tot orașul strigă în cor: hei, cel mai mare, cel mai tare dintre păcălii. Sunt un foc, un factor, un artist, un spune. O să mor! O idee foarte proastă. De fapt, voi face una dintre cele mai bune farse ale mele. Mă rog, poate nu cea mai bună farsă a mea, dar și un geniu trebuie să învețe, nu-i așa? Ritmul ăsta în curând voi face parte din Mensa. Mă întreb dacă pot să împrăști asta pentru peretele meu din dormitor. Fac pariu că vă întrebați cum am ajuns aici. Ei bine, la început, cu ceea ce va fi numit de acum încolo incidentul cu salata de vacă. Vedeți, m-am gândit că ar fi grozav dacă o vacă ar intra la bufet. E, și chiar că a fost grozav. Până când vaca a dat peste barul de salată. Cine s-ar fi gândit că sfecla nu prea face bine vacii la stomac. Nu cred că trebuie să vă explic mai mult, nu? De pedeapsă pentru fapta mea, domnul De Rosa m-a pus la joc pe tatălui Danny, domnul Pickett, la festivalul anual al fraierilor din East Gackle, târgul științific. Dacă East Gackle vi se pare plictisitor, atunci târgul științific este de 2 ori mai plictisitor. Vă spun eu, va fi grozav. Nu va merge. Nu, serios, este cea mai bună idee a mea. Nu va merge. Nu, dar... Îți spun, nu poți să înalți așa de mult baloanele astea ca să poți zbura. Haide, de ce nu? Va fi grozav. Voi fi primul astronaut din East Gackle. Potrivit calculelor mele, punând la calcul și hainele tale, tu porți boxer sau chiros normale, apropo? Nu contează. Oricum, am calculat că vei avea nevoie de 500 de baloane mari. 500? Oricum nu mă dau bătut, o voi face eu cumva, știu eu. Așa cum ai știu că și vacilor le place sfecla? Aia a fost altceva. Îți spun eu, voi găsi o cale. Hei, băieți, știți cumva ce trebuie să fac cu baloanele astea? Bine te-am găsit, farsă. Sunt compas înaintea ta, Danny. Nu e minunat, Andy? E ca un răspuns la rugăciunile mele. Mi-ați luat cuvintele din gură, domnule Pickett. Când Marina a sunat și mi-a spus că ne donează balonul acesta pentru târgul științei și pentru a demonstra teoria noastră, nu mi-a venit să cred. Ei bine, asta va face din târgul ăsta un mare, mare succes. Asta ar fi frumos. Sunteți siguri că nu vă deranjează să păziți balonul cât timp eu vorbesc cu clienții? În regulă, Danny, lasă să se rupă. Dar nu da drumul la sfoară, contez pe tine să fii ancora mea. Minunat, dar am o întrebare. Andy? Andy! Ce zici? Nu te aud! Am zis că vântul e cam puternic, nu crezi? Ei, ce zici? Au! Dani! Daniel, în numele lui Dumnezeu, ce se întâmplă aici? Fasul rând de Dante e din nou la modă, știți? Dai-zu! Hei! E nemaipomenit, de ce nu m-am gândit la asta mai devreme? Doar sunt genial, Danny! Ar trebui să încerci asta pe urmă, e nemaipomenit! Danny, nu încerca să mă păcălești, fiule, se întâmplă ceva! Nu, tată, nimic. Serios, totul este sub control. Mult mai bine. Acum poți să... Hei, unde este sfoara? Danny! Îmi pare rău. E vina mea. Ăla de acolo e cumva balonul meu cel frumos care acum zboară? Odată cu visele unui curajos, neînțeles, nebun pionier. Merg aiurea cu un balon la sute de metri departare de pământ, dar n-am de ce să-mi fac griji. Bine, trec la planul 2 de coborâre. Regula ar trebui să fie perfectă. Non-letală, non-toxică. Non-eficientă. Ce? Vrea cineva ketchup? Pericol! Pericol! O să mor!
Și de aici ați văzut și voi. Între noi fie vorba, acum ar fi momentul perfect pentru a trece la planul 3 de coborâre. Dar din păcate, din moment ce am crezut că planurile lor și 2 n-au cum să dea greș, n-am niciun plan 3. Ceea ce înseamnă că sunt pierdut. Pentru că în aproximativ 6 secunde voi scurt-circuita întregul sistem electric din East Geckel, mă rog, cu mine, cu tot. Ceea ce înseamnă că, mă rog, ați înțeles voi. Asta mă omoară. Cea mai mare farsă din East Geckel și eu nu voi fi acolo să mă bucur de ea. Altitudine, am nevoie de altitudine. Dar nu e de ajuns. Dar dacă... Asta te va învăța să mai mănânci altădată înghețată lângă noi. Tântălăule. Nu este deloc dreptate în lume. Mulțumesc, băiat zburător. Nu sunt destul de sus. Wow! Oh, nu se poate. Uitați-vă acolo, ia. Ce-o fi? Nu pot să mă uit. Nu sunt destul de sus. Nu mai am nimic de pierdut în afară de... E timpul... Mă rog, să dăm jos sacii. La ce vă uitați, fraților? Oh, la asta chiar nu mă așteptam deloc. Hei! Recunosc pantalonii ăștia. Andy Larkin! Dar ce faci acolo? Nota, vă rog! Sunt cel mai tare. Adică, mă rog, cred. Eu, o muscă. Aoleu! Cum? Atacat? Știam că o să se întâmple una ca asta. Este o invazie pe calea aerului. Asta o să-l învețe să ne mai invadeze. Ușorel, s-ar putea să mă dai jos, mai gata. Răsfățat obraznic, crezi că o să-mi furi avionul? Primesc cumva vreun cupon gratuit de zbor pentru asta? Da. Așa. La revedere, fraierule. Piratule! Este o altă zi interesantă aici, la aerodromul aeromodeliștilor, unde piloții din orașul nostru și-au lăsat imaginația să zboare. Ce se întâmplă? Oh, doamnelor și domnilor, este nemaipomenit. Ceea ce aș putea numi un intrus în balon s-a infiltrat în demonstrația aeromodeliștilor și vrea să deturneze unul dintre avioane. Se întâmplă chiar acum. E, bine, asta e, am captat puțin atenție, mă rog, dar cât timp domnul de Rosa nu mă vede... La o parte! Te-am prins, Andy! Chiar ai făcut-o, serios? Te-ai îndoit vreodată de asta? Andy Larkin, nu vei scăpa de pedepsit. Vrea cineva autografe? Andy Larkin! Vă pot explica, adică vă pot... Vă pot explica, domnule de Rosa? Gura, Andy! Te-am pedepsit deja la o detenție permanentă în biroul meu! Derbedeule! Dumnezeule, domnule Rosa, uitați-vă, Andy Larkin a salvat de unul singur târgul științei. Uite! Întotdeauna am visat la așa ceva. Târgul meu de știință e un succes. El e un erou al științei. Ceea ce a părut să înceapă ca o farsă prostească s-a terminat cu un succes pentru expoziția științifică. Fiule, cum ți-a venit ideea asta excelentă? Nu trebuie să mulțumiți mie.
Știți, sunt cel mai bun. Cu toții am muncit din greu pentru acest târg al științei. Întotdeauna am știut că va avea un mare succes. De aceea am venit cu ideea balonului și a avionului. Și asta a fost totul. Ce zi, să renunț la pedeapsă și să fim chit? S-a făcut? Da, eu sunt... Ești nerăbdător să apar la televizor în chiloței? Bine spus. Îți mai aduce aminte de ăștia? Oh. Da, sunt închilou suspendat într-un copac și de necrezut nu mă aflu aici pentru că vreun plan de-al meu a eșuat. Sunt aici pentru că azi am promis să nu mai fac nici o prostie, nici măcar una mică. Știu, nu înțelegeți nimic. Hai să o luăm de la început. Au! Gândaci. Miroși urât, purcelule! Astăzi este o zi pe care orice copil o urăște. Trebuie să mă duc cu mama, tata și Gen la șeful tatălui meu la cină. Sună bine, nu? Tata ar putea primi o promovare dacă ne comportăm cu toții frumos. Asta înseamnă, bineînțeles, dacă eu mă comport frumos, pentru că Gen este deja perfectă. Mă înțelegeți ce... Coboară de acolo! Mă rog, toată săptămâna tata mi-a zis fără glume, fără șmecherii, fără farse. E nebunie, eu nu pot să fac așa ceva. Andy, trebuie să plecăm. Va fi o noapte lungă, dar măcar va fi plictisitoare. Hei, arăți aproape decent, Andy. Mulțumesc, că port hainele de înmormântare. Să nu uiți, dacă nu faci prostii azi, poate mai vorbim să-ți luăm un scooter nou. Putem avea de câștigat cu toții după cina asta. Bine, a venit momentul. Ai ceva în mână? Cealaltă mână, deșteptule. Știu, fără farse, fără șmecherii, fără glume și poate mie un scooter. Nu strica ziua de azi, am nevoie de computer. Ei bine, Larkin, ai o familie minunată, o soție încântătoare și interesantă, o fiică deșteaptă și drăguță și un băiat bine crescut. Rar zilele astea, foarte rar. Foarte drăguț din partea dumneavoastră, domnule. Te simți bine, fiule? Sunt bine, tată. Asta îmi place să aud. Pare a fi un tânăr foarte rezervat. Andy, tu te distrezi vreodată? Foarte rar, sau mai mult cu nasul în cărți. Știți, celul meu este să mă înscriu la Universitatea Brewer, știți? Acolo am fost și eu. Grozavă școală, cei mai frumoși ani. Nu forța nota. Ești aproape unic, fiule. Puteți să mai spuneți încă o dată? Hai să-ți arăt colecția mea de pantofi de lemn din secolul al XII-lea. Am o pasiune pentru pantofii de lemn și pentru golf și pentru glumele bune. Hai să spun una. Ce a spus un ochi celuilalt? Nu te uita acum, dar între noi doi e ceva care miroase a putred. Era vorba despre nas care miroase. Te-ai prins? Foarte, foarte amuzant, domnule. Nu uita să le arăt și colecția mea premiată de pești tropicali. Da, draga mea, o să le arăt și peștii tăi. Uite, ăștia-s peștii. Acum să mergem la pantofii mei de lemn. Sunt extrem de interesanți. Așa cum este și istoria saboților. Acesta era un papucel de copil. A fost foarte drăguț. Da. Poți să crezi ce nebun? Un om în toată firea fascinat de pantofi de copii, Doamne! După cum vedeți, mă aflu în drum spre orașul nebunilor. Locul ăsta cere o farsă de-a mea. Hai, trage-mă de deget. Cina este servită. Danezii au făcut, bineînțeles, primii pantofi de lemn. Fermierii îi purtau din mai multe motive, unul fiind să nu calce în vreo balegă de vacă. E totul în regulă, Andy? Da, mamă. No? Gândaci în salata mea? Incredibil. Mă aflu în cel mai plictisitor loc din lume și în plus au gândaci. Excelentă salata? Absolut suculentă. Minunată. Este o... Aoleu, ce... Este o salată mai bună decât de obicei. Îmi place foarte mult.
Unde este baia, vă rog? Sus, pe scara principală și la dreapta. Mă scuzați. Trebuie să scap de gândaci ăștia. Nu se poate, nu se poate, nu, și în pantaloni. Sunt pantalonii noștri acum. E totul în regulă, Andy? Da. Mă, nicio problemă. Sigur, mă întorc acum, într-o secundă. Sunt îngrijorată pentru dragul meu frate. Mă duc să văd dacă este în regulă. Mă scuzați. Oh, ce drăguț! Nu există rivalități între frați în familia voastră, nu-i așa? Bun, trebuie să găsesc niște haine, să ies afară, să-mi iau bluză și pantaloni, să o mor gândaci și să mă întorc la masă înainte să vadă cineva că am plecat. Da, e un plan perfect. Oh! Au! Mă scuzați, dar vreau să văd ce fac copiii. Mă întorc într-un minut. Erau chiar aici. Unde au dispărut? Fac pariu că gândacii ăia mi-au mâncat pantalonii. Jen, ce faci? Sunt doi gândaci dezgustători aici. Ignoră-i? Nu cumva l-ai văzut pe... Nu știu unde este, dar încercam să-l ajut luându-i pantalonii din curte. Nu știu cum a ajuns acolo, așa că am ieșit, i-am luat, am venit aici, am văzut gândacii ăștia, uite. Sunt sub pantofii mei. Se pare că am fost abandonați. Sper să nu fi spus eu ceva deplasat. Oh, nu. Ce zici, Larkin? Vrei să ieșim afară să luăm puțin aer? Vrei o acadea? Știam eu că o să pună în pericol șansa tatei de a fi promovat. Frumos din partea ta. Mă întreb ce face prostuțul ăla. Doamna Rogers? E totul în regulă? Ei! O, Doamne! Da, 911? Am luat destul aer. Hai să intrăm. De acord, domnule. Am primit un telefon de la soția dumneavoastră. Da? M-am speriat că nu i-am mai simțit pulsul. Un băiat care atârnă în chiloți? Un băiat care atârna în chiloți? Am văzut și eu unul. Da, chiar ai văzut? Ar fi fost greu să nu-l văd. Grozav. Ca de obicei, Andy trebuie să strice totul. Domnule Rogers, lăsați-mă să vă explic. Fiul nostru, Andy, câteodată poate fi... Vești proaste? Se pare că peștișorii exotici ai doamnei Rogers s-au dus. Oh, nu! Vă rog, nu! Nu peștele meu cel tânăr și plin de viață! De ce el și nu eu? De ce? Victima unui asalt al gândacilor. Altă farsă de-a ta. Nu răspunde, vom lua amprentele. Îmi pare rău pentru tot, domnule Rogers. Vedeți, eu mâncam salata și... Domnule, sper că ceea ce s-a întâmplat în seara asta nu va afecta afacerea despre care vorbeam mai înainte, da? Sau dumneavoastră preferați să plec și să-mi eliberez biroul de la servici, domnule? Este vina mea, să știți. Dar știu eu un tip care lucrează la magazinul cu animale și sunt sigur că voi putea înlocui peștișorul. Gata! Mai terminați odată cu plângerile astea. A fost o după-amiază foarte plină. Larkin, familia ta este mai ciudată, dar destul de drăguță. Fiule, nu știu ce făceai în copacul ăla, dar sunt sigur că n-aș vrea să știu. Nu-ți face griji cu peștele, nu mi-a plăcut oricum niciodată. Doar să-mi curez pantalonii, sunt preferații mei, îmi ascund bine burta. No, ce oră e?
Este totul în regulă, dragă. Doar puțină distracție. Andy spune că îți poate lua un pește nou. Duc amprentele astea la laborator. A omorât un pește foarte grav. Deci, ce facem? Ne întoarcem la masă? Sau... Nu ne mai întoarcem la masă. E timpul să plecați. Stai liniștit, Larkin, slujba-i tot a ta. Sunt sigur că știți drumul pe unde să ieșiți. Ești mândru de tine că ai stricat totul? Și-am stricat. Erau gândaci în salata mea, jur. În plus, tata nu și-a pierdut slujba. Nu mulțumită ție, tinere. Apropo, nu vezi niciun scooter nou. Și nici nu vreau să aud ce ai de spus, Andy. Haide, tata, n-am făcut nicio farsă sau altceva. Erau gândaci acolo. I-ai văzut și tu, nu-i așa? Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox